Doamnelor, domnilor, bună ziua, bun găsit la știrile amiezii la Dotto TV. Eu sunt Ilana Gheorghiu, vă invit să urmărim împreună principalele titluri ale ediției. Mai mulți suspecți de terorism au fost opriți de la intrarea în țară în vama Isaccea. Aceștia au încercat să pătrundă în România odată cu valul de migranți din Ucraina. Toate detaliile în jurnal. Vor fi restricții de circulație la Constanța pe toată perioada festivalului Neversea, iar autobuzele vor pleca din stații după un program special, amănunte în câteva momente. Și din ce în ce mai mulți tineri își caută joburi pe litoral, reprezentanții celei mai mari platforme de recrutare din țară spun că aplicările au crescut cu peste 20% față de lunile precedente. A fost alertă în vama Isaccea, mai multe persoane suspecte de terorism, dar și persoane urmărite internațional de Interpol au încercat să intre în România odată cu valul de migranți din Ucraina. Informația a fost dezvăluită în exclusivitate pentru Dotto TV de președintele Comisiei de Control a SRI din Parlamentul României, Cristian Chirteș. Acesta spune că suspecții au fost opriți la graniță de forțele de ordine. Au fost cazuri în care au fost persoane care nu au fost lăsate să intre în țară, au fost persoane care au fost expulzate. Pe ce motiv? Care au fost motivele la graniță atunci în Isaccea? Ce s-a întâmplat? Un exemplu erau pe listele de urmăriți internaționale Interpolului sau aveau suspiciuni de apartenență la unele grupări teroriste. Ori ei nu au fost lăsați să intre în țară. Acolo, la Isaccea, există angajații ai Serviciului Român de Informație alături de ceilalți, să spunem, poliție, vamă, IGSU, care urmăresc acest trafic de persoane. Cam câți au fost? Câte astfel de cazuri au fost? Nu pot să vă dau un număr, este o informație clasificată, însă au fost și... De ordinul zecilor? Nu, au fost de ordinul zecilor, au fost identificați și nu au fost lăsați să intre în țară, fiindcă asta este procedura la nivel internațional. Cel mai mare festival de plajă din Europa, care începe de mâine la Constanța, vine nu doar cu muzică bună și distracție, ci și cu o serie de reguli. Municipalitatea anunță restricții de circulație în zona festivalului începând de mâine dimineață și a schimbat orarul de funcționare a autobuzelor City Bus. Și accesul pe plaja festivalului va fi limitat, iar scările de la blocul Creion, care duc spre plaja modernă, au fost închise. Doar temporar, spun reprezentanții primăriei care fac lucrări în zonă. Ne aduce toate detaliile colega mea, Andreea Bălan. Andreea! Bun găsit, Ileana, bun găsit tuturor! Municipalitatea a anunțat restricții de circulație în zona festivalului Neversea, care se va desfășura timp de 4 zile pe o plajă din Constanța. Așadar, în perioada 7-10 iulie vor fi instituite restricții de circulație auto în intersecțiile prelungirea strada Traian cu Valea Portului, poarta 1 Port în zona sensului giratoriu, strada Termele Romane cu bulevardul Elisabeta, strada Traian cu bulevardul Tomi, strada Negru Vodă cu strada Ecaterina Varga, strada Negru Vodă cu strada Mircea cel Bătrân, strada Mircea cel Bătrân cu strada Smârdan, strada Mircea cel Bătrân cu strada Decebal, strada Mircea cel Bătrân cu strada Eroilor și strada Bucovina cu strada Eroilor. Parcarea autovehiculelor pe bulevardul Elisabeta va fi interzisă în perioada 5-10 iulie. De asemenea, în perioada 7-10 iulie, accesul pe plajă va fi restricționat prin intermediul barierelor de acces amplasate la intersecția străzii Salonic cu strada Yokohama și a străzii Belvedere, precum și la capătul străzii Marinei. Este interzis și accesul taxiurilor, mijloacelor de transport particular în interiorul perimetrului de siguranță, cu excepția autobuzelor City Bus autorizate să efectueze transportul public. Cei care nu pot face dovada domiciliului în perimetrul închis de autorități sunt rugați să se prezinte la punctul de acreditări marcat pe plaja Neversea pentru a ridica permisul de acces. Programul pentru aceste acreditări pe plajă este de miercuri până sâmbătă de la ora 8 la ora 3 dimineața, iar duminica de la ora 8 dimineața până la ora 22. Înapoi la tine, Ileana! La aproape două săptămâni de la încheierea examenului de bacalaureat, tot mai mulți tineri vor să se angajeze. Numărul de aplicări pentru joburile entry-level și cele din categoria fără experiență au crescut cu mai bine de 20% față de lunile precedente, spun experții. Nici angajatorii nu se lasă mai prejos. Pe cea mai mare platformă de recrutare din România au fost listate peste 25.000 de locuri de muncă. În ce domenii se fac cele mai multe angajări, dar și care sunt salariile pe care le oferă angajatorii,
angajatorii, ne-a spus unul dintre cei mai cunoscuți specialiști în resurse umane din țară, Ana Călugăru. Cei tineri care au terminat examenul de bacalaureat se pregătesc acum să își găsească un job, fie pe care să-l aibă pe termen lung și pe care să-l facă în paralel cu facultatea, fie doar pe timp de vară. Și spun asta pentru că unul dintre domeniile cu cele mai multe aplicări din partea acestei categorii de candidați este chiar turismul, turismul și Horeca de altfel, un domeniu care în mod tradițional atrage foarte mulți tineri. Dacă vorbim despre salarii, tinerii trebuie să se aștepte la un salariu mediu net de aproximativ 3.000 de lei. Anul acesta și anul trecut am văzut o creștere mai mare decât în ultimii ani și asta a fost, se datorează, dacă putem spune așa, pandemiei, pentru că a fost o perioadă care a schimbat destul de mult mentalitatea candidaților tineri, care în trecut așteptau prima angajare sau în momentul primei angajări până la terminarea studiilor. Atenție dacă mergeți în vacanță sau la rude la Corbu. Apa la robinete curge cu porția. Compania de apă a decis să furnizeze apa cu program câteva ore dimineața și câteva ore seara din cauza secetei extreme, spun reprezentanții companiei. De cealaltă parte, autoritățile se plâng că nu au fost anunțate oficial de această modificare, care a dat peste cap întreaga comunitate, nu doar pe turiști. Toate casele și toate pensiunile din Curbu au începând de ieri apă doar câteva ore pe zi la presiune redusă. Între ora 23 și 5 dimineața, robinetele companiei de apă sunt închise, la fel și pe timpul zilei, în intervalul 11-15. Uitați cum curge! Deci nu putem să spălăm vasele, ce ne trebuie la bucătărie aici. Turiștii au de suferit, că nu au cu ce să se spele. Ne-am trezit fără apă că s-a oprit apa. Nu am fost nici înștiințați, nici anunțați, nici nu știam nimic referitor la lucrul acesta și practic ne-am trezit fără apă, n-am mai avut ce să spălăm copil. Cel puțin 6.300 de localnici și proprietarii a 30 de pensiuni sunt afectați de decizia companiei de apă de a raționaliza furnizarea acesteia. Autoritățile spun că decizia i-a luat prin surprindere și că ar fi aflat din presă de raționalizarea apei în localitate. Nu ne-a anunțat prin adresă scrisă că se va raționaliza apa sau se va opri acum apa. Noi am aflat de la agenții economici care vin aici și după Facebook. De vină pentru raționalizarea apei ar fi seceta extremă, spun reprezentanții companiei de apă care se roagă acum să plouă, altfel situația ar putea dura cel puțin până la finalul lunii iulie. Nu se poate realiza acumularea în rezervoarele de stocare, acumulare care să fie suficientă pentru a asigura furnizarea de apă în regim continuu. Astfel s-a luat decizia asigurării alimentării cu apă potabilă după un program stabilit, tocmai pentru a putea reface rezerva de apă ce se înmagazinează la nivelul rezervoarelor. Dacă vor mai continua aceste perioade de secetă fără ploi, acest program va fi menținut toată luna iulie. Compania de apă le recomandă cetățenilor să utilizeze apă cu prioritate pentru băut și uz casnic și să evite folosirea ei în scop agricol sau pentru grădinărit. Brad Pitt revine la Constanța în cel mai nou film al său, Trenul Asasinilor. Pelicula va rula la Centrul pentru Tineret Jean Constantin începând din 5 august. În centrul filmului se află un tren de mare viteză care pleacă din Tokyo, la bordul căruia se îmbarcă 5 asasini cu o misiune specială. Brad Pitt joacă rolul lui Ladybug, un asasin cu experiență care știe să treacă drept cea mai pașnică persoană din lume. Când se urcă în trenul rapid spre care îl direcționează cea mai nouă misiune a sa, totul îi se pare floare la ureche, până când realizează că în tren mai sunt câțiva experți din domeniul său care vor să pună mâna exact pe obiectul căutat de el. Speed Constanța informează organizatorii de manifestări artistice, competiții sportive și alte activități distractive că impozitul pe spectacole se achită lunar până la data de 10 inclusiv a lunii următoare, celei în care a avut loc evenimentul. Tot până la aceeași dată se depune și declarația de cont impozit pe spectacole. Impozitul se calculează prin aplicarea cotei de 2% la suma încasată din vânzarea biletelor de intrare și a abonamentelor. Neplata la termenul scadent atrage plata majorărilor de întârziere în cuantum de 1% pe lună sau fracțiune de lună. Speed mai precizează că spectacolele organizate în scopuri umanitare sunt scutite de la plata impozitului în conformitate cu prevederile legale în vigoare. Mai multe detalii despre plata impozitelor pe spectacole găsiți și pe site-ul instituției speed-ct.ro.
Maxime de 27 de grade astăzi la Constanța, cer senin și vânt blând. Mâine vom avea parte de o nouă zi călduroasă, cu maxime similare celor de astăzi, 28 de grade la amiază, dar cu nori, posibile precipitații și descărcări electrice. Vineri va fi cald, 29 de grade și cer predominant senin. Temperaturi ridicate și pe timpul nopților, în această noapte se anunță 21 de grade la Constanța, iar în cele următoare între 20 și 21 de grade. Cernavodă este în aceste zile unul dintre cele mai călduroase orașe din toată Dobrogea. Urmează zile de foc, maxima zilei atinge astăzi 34 de grade. Mâine însă se mai răcorește, vor fi maxime de 29 de grade și cer predominant noros, urmând ca vineri să fie din nou 32 de grade în termometre și soare puternic. Temperaturile pe timpul nopților se mențin între 18 și 19 grade Celsius. În Mangalia, maxime de 29 de grade Celsius astăzi la orele prânzului, cu cer senin și căldură sufocantă. La noapte, termometrele vor arăta 20 de grade. Pentru mâine, meteorologii anunță la Mangalia maxime de 29 de grade și cer predominant noros, cu șanse de precipitații. Ziua de vineri aduce 29 de grade la amiază, dar soare arzător, care va face căldura greu de suportat. Aflată pe ultima sută de metri a pregătirilor pentru startul Superligii, Farul Constanța a disputat astăzi un nou meci amical. Albalbaștri au întâlnit nou promovata Petrolul Ploiești într-o partidă care a avut loc la Centrul Național de Fotbal de la Buftea. Constanțenii au fost învinși cu 2-1, unicul gol al echipei lui Gheorghe Hagi fiind reușit de Vlad Morar. Farul mai are un singur test înaintea debutului în noul campionat, meciul de prezentare al lotului cu CSA Steaua București, programat vineri de la ora 19 pe stadionul din Ovidiu. Prima partidă oficială din noul sezon va fi pe teren propriu cu FC Universitatea Craiova, duminică 17 iulie de la ora 18:30. Doamnelor, domnilor, știrile amiezii la Doto TV au ajuns la final. Dacă aveți imagini sau informații care pot deveni o știre, scrieți-ne la redacția@dototv.ro, pe pagina noastră de Facebook Doto TV sau pe Instagram. Eu sunt Ileana Gheorgheu, vă mulțumesc pentru atenție, pe curând!